Bună ziua frumoși mei Capricorni! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom vorbi despre bani, sănătate, iubire, pentru toată lumea, da? Și pentru cei singuri și pentru cei care aveți o relație, pentru luna iulie 2024. În descriere o să vă las, bineînțeles, minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii și nu mai pierdem timpul, începem cu cei care au deja o relație. Să vedem cum se aspectează, nu știu, relația, partea emoțională, sentimentală în această perioadă pentru voi, dragii mei. Toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Capricorn. Începem. Capricornii care au o relație, iulie 2024, iubire, ca să punem un singur cuvânt. Da? Șase de cupe. As de spade, foarte interesant, 7 de spade. Văd foarte pozitiv ce se întâmplă aici. Pentru unii dintre voi e momentul ideal de a clarifica un sentiment în care v-ați simțit păcăliți sau trădați, dar e vorba de un sentiment. Ceva din trecutul tău te-a menținut, da? Cu atenția, ai depus foarte multă atenție unui aspect în care tu te-ai simțit înșelat, păcălit, dus cu pluta, cu pluta nu, pardon, cu vorba. Da, iar încep să iau razna. Ori despre partenerul de viață, ori a existat undeva în acest trecut un eveniment în care tu te-ai simțit trădat sau l-ai simțit pe celălalt că nu se implică. Este momentul oportun sau e de dorit ca în această perioadă să se clarifice aceste sentimente. Hai să vedem mai departe. Cavaler de monede, rege de cupe, 5 de bâte. Există o contradicție între voi doi. Sunt diferențe, probabil, ar putea să fie diferențe de opinii. Unul crede că a fost păcălit, mințit, înșelat, neimplicat celălalt, dar e un sentiment, pur și simplu, de înșelătorie și asta provoacă diferențe de opinii între voi. Atenție! Eu cred că ai de-a face cu un partener serios, doar că din punct de vedere emoțional tu ai un dezechilibru. Pentru că este doar ceea ce tu simți. Tu aici ești în energia regelui de cupe. Ești o persoană matură, da? Stăpână pe tine, pe emoțiile tale, dar ceea ce s-a întâmplat în acel trecut și tu ai considerat o trădare, încă există în tine, nu s-a rezolvat. Îți produce încă un zbucium interior în legătură cu persoana de lângă tine, pentru că aici tu ești cel care îl respinge, să zicem așa, pe celălalt. Celălalt poate, da, aici vorbim de o persoană serioasă, poate este o persoană lentă, o persoană care pare că este puturoasă, că nu prea face prea mare lucru pentru o relație. Dar atenție, pentru că este un sentiment care pe tine te face să crezi că ai de-a face cu un șarlatan emoțional sau cu o persoană care se sustrage de la responsabilități. Nu e așa. Persoana asta e responsabilă, doar că, na, nu e atât de romantică. Nu e o persoană romantică, nu e o persoană foarte concretă, da? El, dacă îți aduce un buchet de flori, de exemplu, în cazul femeilor, dacă omul ăsta îți aduce un buchet de flori, vine și ți-l aduce cu toată inima, că și-a dorit să ți-l cumpere. Nu vine ca să-ți demonstreze, vai, Doamne, vreau să te cucerez. Nu, ăsta nu cucerește. Ăsta face lucrurile așa încet și bine și o persoană corectă. Poate tu, atenție, ai conflicte din punct de vedere emoțional, pentru că tu poate îți dorești altceva pe plan emoțional și omul ăsta nu că nu are resurse, nu e pe aceeași frecvență cu tine, el nu știe ce-ți dorești tu. Poate n-ar strica să-i spui că tu te-ai simțit dezamăgit în trecutul ăsta și te-ai simțit cumva așa într-o relație falsă, doar pentru că tu nu ai spus cu adevărat
ce-ți dorești pentru ca omul ăsta să-ți ofere. Foarte interesantă etalarea voastră. Povestioara e interesantă. E momentul acum. Vorbește despre ceea ce tu ai nevoie să primești. Asta e ce ne spune această combinație. Deschide-te și spune omului ce vrei tu de la el. 8 de bâte, pardon, comunicare, din nou vorbim despre a vorbi. 3 de cupe, 9 de monede, ok. Foarte interesant cum se întoarce aici situația. La capătul cărților 5 de monede. Vom continua să vorbim despre ceea ce am spus până acum și voi mai spune o variantă pentru că deja s-a format o altă variantă. Comunicarea, după cum am spus, este una foarte importantă, dar e vorba despre o comunicare foarte intimă, îmi vine să spun, și o comunicare, e nevoie de o comunicare nu dulce, da? Nu e vorba de vorba dulce mult aduce, ci este o comunicare de la, ca între prieteni cumva, da? Ca să ne dăm seama, da? Că probabil dacă eu am o incoerență emoțională, că îmi doresc niște lucruri și nu le-am spus până acum partenerului meu și în același timp mă simt nebăgat în seamă, trădat și așa mai departe, care este scopul acestei discuții? Este să ne dăm seama că relația noastră ca să rezolvăm problemele astea, trebuie să fie bazată pe... eu zic că este, pentru unii dintre voi este o relație bazată pe respect. Vă respectați reciproc. Aici nu există persoane care să se poarte urât cu celălalt. Nu. Există respect, dar nu există coerență sau există un conflict interior în unul dintre voi. Poate fi conflictul tău sau a celuilalt. Da? Scopul este să rezolvăm, da? Să ne sprijinim discuția asta amiabilă ca între prieteni, cu încredere, să ne sprijinim pe respectul dintre noi doi ca să putem să rezolvăm această contradicție sau această problemuță pe care o avem. N-aș spune că e ceva grav între voi. E doar o chestiune de deschidere. Mă deschid dacă eu știu că sunt regresa de cupe care mi s-a părut sau eu m-am simțit trădat cândva în trecut și am reprimat, am ținut în mine, n-am zis nimic și am trăit cu sentimentul că am fost într-o relație falsă, că m-am păcălit cu partenerul pe care mi l-am ales, că m-a înșelat sau nu știu, m-am simțit trădat într-un fel sau altul. E sentimentul meu pe care l-am avut de ceva ani încoa. Este vorba despre conflictul pe care mi l-am produs mie. Și automat pe partenerul meu cum îl văd? Îl văd o persoană care din când în când mai face câte ceva, dar nu face ceva care să-mi placă, să mă satisfacă. Da? Și ce e momentul să deschid gura și să spun, stai, hai să vedem, pentru că eu am aici un conflict cu ceva, cu o părere despre tine. Este un conflict cu o părere despre cealaltă persoană. Care e momentul să o rezolvați, dragii mei, nu o mai prelungiți. Aici avem 5 de monede care ne arată că energia este una de frică. Ți-e frică să abandonezi această persoană sau ți-e frică să nu fii abandonat de această persoană. Da? Deci aici este foarte clar că există o incoerență în tine. Da? Sau, mă rog, în celălalt, cel care e dezechilibrat aici. A doua variantă este, atenție, o problemă din trecut se reactivează. O problemă care are legătură cu un partener care se consideră că a fost un trădător, că a înșelat cândva. Se reactivează această
poveste. Ori sunt amintiri care, o atitudine, o mică discuție ar putea să reactiveze. Nu știu, vă contraziceți pe ceva. Fiecare o ține pe a lui. N-am făcut, ălaltul zice, ba, ai făcut. Și aici există reactivarea acelei povești. Dacă a existat varianta cu trădarea și cu abandonul, pentru că e posibil ca unii dintre voi să fi fost o perioadă la distanță, să vă fi despărțit o perioadă, acum, cu 6 ăsta de cupe, e posibil să se reîntoarcă cel care a părăsit sau, na, și să ceară să o împăcați. Există dezvăluirea unor fapte în cazul în care nu ți s-a spus adevărul până acum în totalitate, da? Pentru că e posibil aici să, dacă vorbim despre varianta asta, că ai fost părăsit sau tu ai părăsit pentru că s-a înșelat aici, da? Cineva a înșelat pe altcineva, a plecat, v-ați luat o pauză, acel cineva se întoarce să clarifice lucruri pe care nu le-a spus până acum. Este o dezvăluire a unui triunghi amoros, ar putea să fie, ceea ce face ca cealaltă persoană, probabil, să fie deschisă către a accepta faptul că a fost înșelată, a accepta acest adevăr, dar în același timp aici nu neapărat că se va ajunge din start la un pact, să zicem, da, ok, ne împăcăm, te iert, nu știu ce. Aici e vorba despre, ok, încercăm să dăm o șansă acestei relații, dar aici mie vorbe nu, mie trebuie să-mi demonstrez. Cineva se pune aici își impune respectul de sine și nu va mai accepta vreodată. Deci aici e vorba despre pactul de, ok, accept ce-mi povestești, accept povestea asta, că mi-o povestești acum, dar îmi spui că m-ai înșelat cu X, Y și așa mai departe. Accept pentru că aici eu simt cu 3 ăsta de cupe că între voi există e ceva ce vă leagă. Nu aș spune că e o iubire nebună, nu, e o relație bazată pe, insist și aici, a fost o relație bazată pe, poate, prietenie pentru unii dintre voi, ați fost prieteni, s-a plafonat într-un moment sau altul relația, unul l-a înșelat pe celălalt, ar putea să fie, s-a ascuns, poate nu s-a spus, ați avut anumite discuții între voi, v-ați despărțit o perioadă, da, ați luat o pauză de la relații și în numele acestei relații, care e de lungă durată, aici vedem, da, 6 de monede de lungă durată, sunteți dispuși să mai dați o șansă cu această condiție de a se demonstra, să văd dacă în timp, da, pentru că aici eu mă respect pe mine și dacă iau decizia să mă împac cu tine, dacă m-ai înșelat, o fac pentru că vreau să mai dau o șansă, dar va fi cu anumite condiții. Nu va fi așa pe degeaba. Nu mai știu unde am văzut aspectul ăsta, la ce zodie. Nu mai țin minte. Aici e vorba despre respect de sine și nu despre nici nu mă fac că sunt o victimă, vai Doamne, ce mi-ai făcut, nu te iert în viața mea, nu, ci te iert, dar poate că acest pact despre care vorbeam implică data viitoare, dacă se mai întâmplă, plec eu, te părăsesc eu, nu mai aștept să mă părăsești tu sau nu mai aștept să
îmi povestești că m-ai înșelat. Nu știu, sunt anumite detalii aici, da? Nu e o etalare personală, așadar sunt anumite detalii la unii dintre voi care se vor spune. Va avea loc o comunicare destul de sinceră și de cu masca jos, cum zic eu câteodată, da? Dacă vorbim că se reactivează, da, despre cealaltă variantă în care nu există separare, nu v-ați separat și așa mai departe, se reactivează o anume problemă din trecut aici. E posibil să se reactiveze din cauza unui grup de prieteni de ăștia buni intenționați, cum le zic eu câteodată, comentariști gratuiți, prieteni între ghilimele, care vin și îți povestesc așa, fără să-și dea seama, scoate porumbelul din gură și spune nu știu ce. Și aici pe tine te face să te încordezi. Nouăle de monede în acest context, pentru că eu aici îl văd înconjurat de aceste energii, în momentul în care o persoană care se respectă se simte trădată sau se simte încorsetată sau se simte provocată, devine rigidă. Da? Respectul de sine iese la suprafață și se zice, ops, stai puțin, că ăștia mie au scos porumbelul din gură așa și mi-au spus anumite lucruri care pe mine mă fac să fiu în gardă într-un fel sau altul. Da? Și aici se reactivează ceva din trecut prin intervenția unor binevoitori care îți spun sau, nu știu, poate să fie o tâmpenie de genul, intri pe pagina de Facebook, să zicem așa, chatezi cu niște prieteni, nu știu, sau vezi că aveți niște prieteni în comun despre care n-ați vorbit niciodată sau tu n-ai știut niciodată de existența acelor prieteni sau care au legătură cu reactivarea acestei trădări din trecut, da? Deci aici se reactivează sau se află acum o trădare din trecut în legătură cu un grup de persoane. Prin ce circumstanțe poate fi diferit? Prin binevoitorii ăștia sau prin rețelele sociale. Afli ceva, cumva, că te-a înșelat nu știu când sau că te-a trădat, te-a mințit, nu neapărat că te-a trădat, ci te-a mințit într-un fel sau altul cândva. Și ceva se reactivează aici, va fi o tensiune între unii dintre voi care e nevoie să fie clarificată. Foarte interesant, dragii mei Capricorni, interesantă lună pentru voi cei care aveți o relație. Hai să vedem cei singuri. Burlacii mei frumoși, burlaci sau separați, da? Divorțați, să vedem care este treaba pe plan emoțional, sentimental în această perioadă. Ups! Ia uite ce interesant! Vom vedea dacă vor să iasă azi de cupe și lumea. Închideți un ciclu aici. Poate fi o vindecare emoțională pentru unii dintre voi sau, de ce nu, să ajungeți să construiți o relație pe plan amoros, vă îndrăgostiți. 7 de monede, 9 de cupe, forța. Îmi vine să spun că toată munca pe care tu ai făcut-o cu tine însuți va începe să dea rezultate. Vei avea o satisfacție emoțională în urma unei investiții pe care ai făcut-o în tine într-un mod foarte conștient. Ești mult mai puternic și te simți mult mai încrezător față de cum te simțeai până dăunezi, cred că se zice. Nu, dăunezi, nu. Ba, încep să-mi inventez cuvinte. Până mai ieri, da? Rege de monede. Pași de cupe. Regina de cupe. Vezi exact ce am simțit eu la început. Se văd niște rezultate. Aici vorbim despre începutul unei relații între tine și o altă persoană. Poate fi aici vorba despre o persoană într-o altă zodie de pământ, la fel ca și tine, Taur, Capricorn sau Fecioară, iar pentru alții dintre voi ar putea să fie pe parte
pe parte cu un rac, scorpion, pește. Avem și leu. Nu m-aș axa pe zodii neapărat, vorbim despre o persoană realistă, o persoană, o relație între două persoane diferite, da? Dar care amândouă sunt dispuse să se deschidă din punct de vedere emoțional unul către celălalt, da? Vorbim despre o încet, încet, e o relație pas cu pas, nu e o relație între două persoane adulte care vor să-și dea voie să se îndrăgostească, da? În această viață vorbim. Foarte interesant, sunteți diferiți, dar intențiile sunt asemănătoare și asta este cel mai important. 8 de spade, 4 de bâte, 4 de monede. Atenție cu posesivitatea, dragii mei, cei care voi considerați că o construcție a unei relații se bazează pe a-l ține pe celălalt în lanțuri, atenție mare, da? Pentru că nici voi să nu vă lăsați întemnițați, dar nici voi să nu întemnițați pe cineva, pentru că aici degeaba încerci să construiești ceva solid. Numărul 4 l-avem de 2 ori, da? Degeaba încerci să ai rezultate benefice, să construiești ceva cu o persoană unde să existe iubire, armonie, satisfacție, nu știu, toate lucrurile astea care le avem nevoie pe plan emoțional, dar dintr-o atitudine de închisoare. Deci n-ai cum să construiești ceva. Eu vreau să rămână foarte clar mesajul ăsta, pentru că e foarte clar aspectat aici. Da. Avem luna la capătul cărților. Dacă tu în trecut ai avut relații nedefinite, să le numim așa, sau relații în care a existat o ceață întotdeauna, da? Nu era niciodată clar unde duceau relațiile tale, e momentul să ieși din buclă. Pentru că aici e o buclă a inconștientului sau inconștient tu ajungi când cunoști o persoană, wow, totul e super mișto. Ne deschidem, vorbim, încercăm să ne cucerim unul pe celălalt, da, deci aici vedem multă visare, vedem porcușori aici, da? Aici, oipa. Aici în colț avem porcușorul. Idealizați persoana, idealizați viitorul unei relații și așa mai departe, da? Când cunoașteți la început, e totul lapte și miere, îmi vine să spun. Dar la scurt timp, inconștientul sau subconștientul te controlează, pentru că avem mult control aici, te controlează și crede că cel mai bine sau cea mai bună construcție este când pe celălalt îl gelozești, când pe celălalt îl ții din scurt. Este o autosabotare a subconștientului tău. Mare atenție! Eu ce văd aici este că tu ai făcut o muncă cu tine. O muncă personală mă refer. Dar dacă n-ai muncit cu partea asta de gelozie, de control, de dominare, pentru că e foarte multă dominare aici, da? Energie dominantă, dacă n-ai muncit cu acest aspect, muncește-l, pentru că este ceea ce este, să spunem așa, provoacă ruptura relațiilor pe care le ai. Și e posibil ca pentru unii dintre voi să fie o buclă în care vă învârtiți, o roată pe care o repetați în continuu din cauza acestei nevoi sau instinct inconștient de a-l gelozi și de a-l poseda pe celălalt, să-ți aparțină. Nimeni nu ne aparține în această viață. Da? Dați-vă seama în cazul în care știți că aveți această problemă și că relațiile voastre întotdeauna se termină din cauza posesivității, aici e momentul să conștientizăm și să
ne mâna să muncim cu noi pe partea asta, da. De ce? Pentru că ai toate șansele, deci tu vei vedea niște rezultate în această lună în ceea ce privește o persoană. Vei începe o relație sau cel puțin veți fi la nivelul de cucerire sau de cunoaștere, să vă cunoașteți unul pe celălalt. Dar foarte repede se dezvoltă relația asta și aici vedem că foarte repede se blochează relația din cauza posesivității. E posibil ca celălalt să zică, nu, mie nu trebuie să construiesc nimic cu o persoană posesivă care vrea să mă țină numai lângă el sau lângă ea, da? Nu, aici am nevoie de fiecare să aibă libertatea lui, fiecare să își vadă problemele pe care le are, da? Deci aici va fi un refuz. Celălalt nu va accepta să intre într-o relație unde există gelozie, dominare și ținut în casă. Nu. Așadar, mare atenție, dragii mei. Eu văd aici că între tine și cineva se înfiripă ceva care ar putea să fie foarte frumos, doar că subconștientul te sabotează și vei recurge din nou la același tip de comportament. Sau poate nu ești tu cel gelos, știi? Intri într-o relație cu cineva care e gelos și posesiv și aici tu trebuie să fii atent și să zici, stai puțin, eu preiau controlul pentru că eu n-am nevoie să intru într-o relație toxică, da? Cam asta e ideea. Hai să vedem pe plan material, da? Bănuții și sănătatea pentru voi, dragii mei. Capricorn, bani și sănătate, iulie 2024. Foarte interesante povestioarele. Nouă de monede, independență financiară, as de spade și magicianul. Wow, dragii mei, la voi se schimbă ceva important pe plan financiar, îmi vine să spun. Vei deveni din ce în ce mai pe picioarele tale, dacă încă nu ești. Poate vorbim despre niște proiecte individuale pe care le ai de mult timp. Acum începi un nou capitol sau un nou ciclu. Încep noi proiecte, se rezolvă anumite lucruri care poate până acum nu au avut rezolvare într-un fel sau altul, iar acum tu te simți într-o energie de potență și de încredere totală că poți să inițiezi acele proiecte, da? Sau că ești în energia de a rezolva problemele pe care până acum nu ai putut să le rezolvi din punct de vedere financiar, da? 9 de bâte, 9 de spade, hei, și turnul. Poate fi rezolvarea unor probleme pe care le-ai avut și care ți-au dat destul de multe bătăi de cap, poate din cauza că ai pierdut un job sau poate ai pierdut niște bani, poate ai făcut o investiție și ai fost o bună bucată de timp preocupat din pricina acestui aspect. Da? Acum, eu aș spune că dacă tu ești foarte atent, avem 9 de monede, 9 de bâte și 9 de spade. Ne lipsește un singur 9 ca să ajungem la finalitate, da? Dar avem indiciul unei finalități aici. Ceva s-a finalizat sau ceva se finalizează și se începe altceva în viața multora dintre voi. Poate mai ai în anumite momente anumite scăpări în care preocuparea mentală sau dacă te prinde cumva pe picior greșit mintea ta, să zicem, că ești agitat, imediat intri în panică, vai, și acum ce fac? Da? E gâtuiala aia în care e sufocarea, în care ne simțim în primă instanță, ne simțim încrezători, optimiști, hai că eu o să rezolv, o să găsesc soluții la problema cu care mă confrunt, o să-mi pun proiectul pe piață și așa mai departe. Dar dintr-o dată ceva se întâmplă și starea mea se schimbă și încep să mă gândesc, aoleo, și dacă nu se reușesc? Aici e multă prăpastie, cum zic eu, prăpăstios, da? Dacă nu o să reușesc, dacă o să pierd, dacă și cu parcă, da? Ei bine, aici
Eu aș spune că este o exagerare pentru unii dintre voi pe care voi trebuie să o vedeți. E un tipar de gândire pe negativ pe care voi trebuie să îl observați în voi. Pentru că singurul obstacol, îmi vine să spun, în rezolvarea problemelor sau în nerezolvarea problemelor este mintea ta. Rege de spade, 6 de cupe și 9 de cupe. Deci avem toți cei 4 9. Am simțit eu că trebuia să spun acest aspect. Dragii mei, la capătul cărților avem moartea. Este o perioadă importantă pentru voi din punct de vedere financiar. Sub cartea moarte avem 6 de bâte. Atitudinea ta trebuie schimbată. Aici avem o atitudine conflictivă cu tine sau conflictuală, nu știu cum e corect în românește, mă corectați voi dacă vreți. Atitudinea ta este una câteodată de războinic, de puternic, de ce nu, egocentric. Zici, băi, eu, cine sunt eu în fața mea, nu? Și câteodată ești ca un copilaș inocent care zice, aoleo, degeaba zic eu că sunt puternic sau nu știu ce-ți spui tu ție, dar mie mi-e frică să intru aici să nu-mi creez probleme. Mi-e frică să nu-mi creez probleme. Și aici moartea vine și ne spune că atitudinea ta față de problema cu care te confrunți pe plan financiar trebuie schimbată. Pentru că ai fluctuații. Cazi de sus, cazi foarte jos. Și invers, de jos te duci foarte sus. Nu ai o cale de mijloc în care să zici, ok, mă confrunt cu o anumită problemă sau aspect complicat pe plan financiar și în loc să mă duc în extreme, încerc să-mi păstrez calmul și să zic, ok, stai așa, stai că tu poți, o să rezolvi, da? Pentru că prima imagine a acestei tarări este de putere, putere personală, putere ești capabil, foarte capabil să rezolvi orice problemă care ar putea să intervină în viața ta, da? Dar fiind în extreme, din atâta capabilitate, că nu e în românește, cred că e în spaniolă mai repede, da? Capacitate, pardon, da, mi-a ieșit jumătate în românește și spaniolă. Din atâta capacitate de a rezolva problemele, cazi în extrema propastiei pe care o spuneam mai devreme. Aoleu, și acum ce fac? Vai, da? Aici e ideea. Ce ne spune moartea este că trebuie să-ți schimbi atitudinea asta de extreme, da? Și ultima parte a etalării, regele de spade, 6 de cupe și 9 de cupe, vrea să ne arate că de fapt toată această extremă sau extremism din tine vine din trecut. Vine din copilărie. Poate ai fost un copil criticat, ai fost un copil în care nu ai crescut cu o autostimă bună și cu o încredere foarte bună. N-ai avut o construcție sănătoasă a încrederii personale și a capacității tale de rezolvare a problemelor. Poate tatăl tău sau, mă rog, o figură de autoritate, dar o figură autoritară mai repede, da? Aici cineva a fost așa ca un judecător, tot timpul te critica, îți spunea că, uite cum te îmbraci, uite că nu ești în stare să-ți speli hainele, nu știu, habar n-am ce zicea. Da, despre asta e vorba aici. Toate aceste extreme, da? Aceste două extreme se trag din trecut. Faptul că au ieșit cei 4 noare, aici vorbim despre o transformare în ceea ce privește rezolvarea acestor probleme în care tu le vezi foarte, foarte dezastruoase în viața ta. Aceste proiecte pe care tu le ai și le poți pune fără niciun fel de problemă pe piață, cu încredere, indiferent
că nu va, hai să spunem așa, rezultatele nu vor fi unele fantastice, tu continuă să creezi ceea ce vrei să creezi. Fă-o într-un mod foarte conștient, rupe orice legătură cu insatisfacțiile din trecut. În cazul în care tu ai avut alte proiecte în trecut care n-au funcționat sau care, nu știu, au fost dezastruoase, lasă trecutul ăla. Aici, regele de spade vine și spune, ajunge, domne, cu trecutul ăla. Pune mâna și centrează-te doar pe ceea ce tu ești capabil să creezi aici, da? Pardon. Lasă-te inspirat. Trezește în tine odată acea încredere să mergi după ceea ce visezi. Nu să visezi cu cai verzi pe pereți, prostii. Nu. Aici e vorba despre ceva coerent. Mintea trebuie să fie clară, da? Ce vreau eu să inițiez? Ce vreau eu să creez? Aici am foarte mare creativitate. Dar mintea ta e prăpăstioasă, extrema cealaltă a minții tale te duce probabil că câteodată tu singur distrugi. Vrei să construiești, dar în același timp distrugi ceea ce de fapt vrei să construiești. E momentul să observi în tine și să te lași îmi vine să spun să te lași, să te construiești, să te construiești, să-ți construiești. În primul și în primul rând, vise realiste. Atenție! Deci aici e vorba despre a fi realist, doamne, dacă eu am un proiect, vreau să pun pe piață, nu știu ce simt eu aici că mi-aș dori să fac, da? Fă-o într-un mod coerent în care, pentru Capricornul e o minte strategă, Capricornul nu face nimic fără să aibă toate datele. Dacă tu știi că ești o persoană care e încrezătoare așa flu, atunci da, normal că pierzi, pentru că nu îți implici capul și conștientul să fie ca la carte, să fie coerent, să fie cu adevărat viabil proiectul respectiv, da? Foarte accentuate extremele aici. E momentul să observi dacă ești sau nu pe extreme, pentru că cei 4 nouari ne arată, da, un 10 care ne spune că trebuie să finalizeze un anume proces de a construi ceva cu adevărat, fără a mai pierde pe drum, dacă nu construiești proiecte realiste. Despre asta e vorba. E momentul unor schimbări importante pentru unii dintre voi. Dar aș spune că schimbările se referă la acele extreme despre care vorbeam. E vorba despre tine, nu despre altcineva. Dacă nu vorbim despre proiecte și putem să vorbim despre un job, de exemplu, atenție la cei care vă atrageți în viața voastră dezastrul. Pentru că e posibil să influențezi cursul unui job ok, să zicem că ești bine, pentru că aici vedem că tu ești ok la locul de muncă pe care l-ai. De ce nu? Nu neapărat aș spune că ești mare șef, dar ești respectat acolo, ești văzut într-un fel anume. Nu ești fiștecine la locul ăla de muncă, ca să mă înțelegeți. Dar există anumite probleme, preocupări, da, pe care le aveți și revin la extremă fiind pe negativ, stați tot timpul încordați și preocupați și e posibil să atrageți pierderea acestui job. Da? Deci vă treziți de o zi pe alta că vă împliniți propria preocupare. Se împlinește, ca și cum profeția
auto-împlinită. Acum se numește legea atracției. Atrage atât bine cât și rău. Depinde ce vibrezi. Și dacă tu vibrezi pe preocupare, pe aoleu, aoleu, normal că aoleu vine. Cam asta e ideea aici, da? Poate fi rezolvată problema asta chiar dacă tu atragi un dezastru și, nu știu, zice șeful așa, de pe o zi pe alta, băi, Gigele, ia, gata, hai, s-a terminat relația noastră laborală, tu te duci, cauți de muncă. Aici vorbim despre, nu cred să, poate îți zice, la un moment dat, îți zice că gata, nu te mai vrea la jobul ăsta, dar după aia vedem că între tine și această persoană există o altă legătură. Nu știu ce legătură, poate fi că sunteți de mulți ani acolo, poate s-a înfiripat ceva, un fel de soi de prietenie între voi și șeful. Și aici e vorba despre rezolvare, se rezolvă problema, nu vei rămâne fără job, dar bineînțeles că trebuie să fii atent la faptul că dacă tu stai acolo și aoleu, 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 vine aoleu, da? Cam asta e ideea. Trebuie să-ți schimbi și tu mentalitatea. Aici e o schimbare de mentalitate, să conștientizăm că putem să ne facem viața un dezastru singuri, doar lăsându-ne dominați de gândurile noastre negative. Nu pot spune altceva. Îmi pare rău, dragii mei. Deci tu ești atât, în această perioadă, da? Voi sunteți atât de capabili să schimbați cursul pe partea financiară, atâta timp cât conștientizați că marele dușman sunteți voi, nu altcineva. Nimeni din exterior nu vine să zică gata, dai faliment cu firma ta sau cu proiectele tale sau te dă afară de la muncă pentru că i s-a sculat lui șeful, da? Îmi cer scuze. Nu e asta, e ce coace mintea ta. Pentru că e profeție auto-împlinită. Da. Dacă tu crezi că o să fie un dezastru, va fi un dezastru. Dacă tu crezi că o să fie bine, va fi miracol. Depinde ce vrei să vezi. Bun sau rău din această poveste. Pentru că e o poveste, cea cuiva. Nu? Indiferent cât de complicat crezi că este, complicată este problema pe care o ai pe plan financiar sau cu jobul, încearcă să o iei într-un mod cognitiv, coerent, da? Să o iei, îmi vine să spun ca o schimbare în bine pentru tine, ca o schimbare care îți poate aduce o putere personală. Ok? Să înveți ceva de acolo. Din punct de vedere al sănătății, aici cu magicianul, asul de spade și cu nouăle de monede, mie vine să spun că se dă un rezultat pozitiv pentru unii dintre voi. Poate, de ce nu vorbim despre poate unii trebuia să aveți parte de o operație sau de un tratament destul de costisitor și acum reușiți în sfârșit să găsiți acea sumă de bani care să vă permită să faceți acest tratament sau această operație. Ar putea să fie o operație pentru unii dintre voi. Dacă nu vorbim de partea financiară, noi implicăm partea financiară aici. Veștile parcă sunt bune în principiu, sau încrederea ta este una pozitivă, că indiferent de, hai să spunem așa, rezultatele pe care tu le aștepți, de exemplu, eu încep aici cu 9 de monede și termin cu 9 de cupe. Eu nu pot să spun că este o perioadă cu probleme din punct de vedere al sănătății pentru voi. Ceea ce văd este că ar putea să existe varianta
cu hipocondria pentru unii dintre voi. Cred că e corect, hipocondru, da? Pentru că vedeți, e ca și cum vedeți boli unde nu există. Voi primiți rezultate pozitive dacă v-ați făcut niște controle sau dacă v-ați făcut niște analize. Rezultatele sunt pozitive, totul e ok, numai tu ești ăla în care zici nu e adevărat pentru că eu mă simt rău și mă simt rău și din ce în ce mă simt mai rău și ventilez aici, nu ventilez, hiperventilez, da? Și aici e vorba despre, stai așa, stai puțin, că faci aici din țânțară rămăsare și din nou revin, că n-am cum să nu revin, pentru că uitarea asta despre asta ne vorbește, revin la acea extremă despre care vorbeam mai devreme și de la acea profeție autoîmplinită. Tu vrei să îți dai corpul peste cap pentru că ți inventezi aici cu această hipocondrie, îți inventezi că ai cine știe ce boli dezastruoase? Vrei să treci prin asta doar așa pentru că vrei să te convingi că tu ai dreptate? Poate să fie și asta? Pentru că eu aici nu văd niciun fel de problemă de sănătate din partea unui medic să zică, vezi, Doamne, ai diagnosticul ăsta, gata, mâine mai ai 5 luni de trăit. Nu, eu nu văd așa ceva aici. Aici e vorba despre tine. Tu ești singura persoană care este implicată în ceea ce se întâmplă în viața ta și din punct de vedere financiar și din punct de vedere al sănătății. Un avertisment pe care aș putea să-l dau este în legătură cu fracturile. De ce? Turnul întotdeauna ne arată fracturi. Dacă vorbim despre o operație pe care ai avut-o cândva și medicii spun că totul e bine și așa mai departe, e posibil ca tu să faci poate un efort, un exces de efort, cumva, ori la locul de muncă și ori să-ți pleznească operația aia și să trebuiască din nou să ajungi pe masa de operație, ori ceva aici. Nu e vorba de recidivare, nu recidivează nimic, ci pur și simplu este pentru că nu ești tu atent și tu faci un efort prea mare și atunci ceva din nou se rupe. Că e vorba despre o fractură, că, nu știu, te-a operat la o mână și ți se dezlipește iar osul sau, habar n-am, dau și o exemple tâmpite, da? Ori că e vorba despre o operație și se desface operația, da? Nu știu de ce am arătat la stomac, poate unii dintre voi aveți operații la stomac, dar e vorba despre ceva de genul ăsta, dar totul o să fie pe pozitiv, deci nu-ți bate capul atât de tare. Asta e, ori să te intereseze, o să stai o perioadă în spital din nou, dar aici terminăm cu bine, deci nu e vorba despre nimic grav, aș spune. Da. Nu mai am altceva, dragii mei, cam asta e foarte interesant aici la voi luna asta. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!